Bună, bună, aștept să intrați. Sper că se aude, aștept feedback. Nu știu dacă am setat greșit. Fetele de pe WhatsApp, intrați și spuneți-mi că pe chat nu văd nimic. Nu-mi dau seama dacă sunt sau nu live. Dacă e cineva pe live, să scrie în chat. Nu mi-arată, cred că o să mă uit pe telefon. Să vedem cum se vede. Ca vizitator, eu aici în studio nu văd. Nu. Ok, văd, se aude perfect. Da, ok, suntem deja două persoane, așteptăm să mai intre și celelalte persoane. Acum abia dau pe WhatsApp link-ul. E bine, deci merge să se scrie. Știu că am întârziat puțin, dar prima probă nu a fost ok și a trebuit să închid. Bun. O să încep, oricum va rămâne înregistrarea și cel mai bine e să dăm drumul la ce avem de spus, dacă totul este bine. Dar mie îmi tot fuge imaginea pe aici. De ce am ținut să fac acest live? Pe YouTube nu intenționam, dar fiindcă s-a închis contul pe cealaltă rețea, a trebuit să programez aici. Era vorba de să demistificăm puțin ce sunt, ce nu sunt aceste, așa zise, terapii holistice, care mai nou se confundă cu iluminare și cu a fi foarte spiritual. Până la urmă este doar o confuzie și în România cred că este o confuzie care se face în mod voit. Bun. Dar înainte de toate o să fac o prezentare a mea, cu ce mă ocup, de pot să-mi dau cu părerea despre una despre alta. În primul rând sunt Simona Elena Iacob, cunoscută în online sub numele de Simonel și pentru că astăzi, da, fiindcă sunt și numerolog și astrolog și e o zi de 1,
am considerat că pentru a începe live-urile programate să devină, să zicem, o rutină în viitorul apropiat, am decis să folosesc ziua de 1 și să reprogramez celelalte marțea și joia așa cum am stabilit, dar am vrut neapărat ca acest prim live să fie într-o zi de 1, cu energie 1. Pentru că, da, energia zilei 1 susține claritatea și inițiativa și când poți să demistifici și să vorbești despre ce e adevărat și ce e fals, mai bine decât într-o zi de 1. Și mai ales că într-o zi de 1, când preiei inițiative, ai șansa să descoperi soluții reale și momentul este cel mai potrivit, da? Când pui bazele unui proiect. Nu am să intru în polemici de ce contul celălalt a fost suspendat. Se pare că, așa cum am comentat obraznic într-una din zilele săptămânii trecute, e ordin pe unitate ca pe plan local, mai ales în România, să se distrugă cam tot ce înseamnă respect pentru mișcarea spirituală și pentru terapeuții holistici. Nu intru în polemici acum, doar vreau să clarific termenii, să ne folosim frumos de ce ne spune nouă dicționarul apropo de termenii pe care îi tot invocăm, a fi spiritual, a fi terapeut, a fi holistic. Toată lumea când spune holistic se gândește la ceva gen sfințișor cu aura rotundă așa ca în icoane. În realitate, holistic nu înseamnă nimic magic, nimic sfânt, ci este pur și simplu un termen care în traducere reprezintă totul, da? Și terapia holistică nu este magie, nu e promisiune rapidă, nu este pseudo-spiritualitate și nici spiritualitate, este pur și simplu o abordare completă a sănătății care vede omul ca un întrecorp fizic, minte, emoții și dimensiune spirituală. Și când poți să spui că un om este spiritual? Atunci când este în echilibru. Da? Pentru că orice boală, orice disconfort, da? Apare când faci un exces. Ori te înfometezi prea tare, ori mănânci prea multe dulciuri. Da? Nu ești în echilibru. Nu respecti un program echilibrat care să se adapteze nevoilor tale fizice. Stai toată ziua pe scaun, mănânci popcorn, automat vei fi obez, o să te doară spatele, o să ai probleme cu respirația, cu inima, cu rinichii. Nu e niciun atac, nici o vrăjitorie abătută asupra ta, este pur și simplu dezechilibru pe care tu l-ai provocat propriului corp. Și da, când vrei să mergi, o să ai dureri și de oase, pentru că după atât a stat pe scaun și mâncat dulciuri, clar, duci ceva saci de ciment în spate, da? Cuvântul holistic, cum am zis, vine din grecescul holos, care înseamnă întreg. Deci nu are nimic mistic, nimic de a face cu religia sau cu alte chestii, așa zis, spirituale. Asta înseamnă că un terapeut holistic tratează omul complet. Mă duc la un terapeut holistic și spun, mă doare capul. Se va uita, după ce îmi va lua tensiunea, să vadă. Poate din cauza hipertensiunii am durere de cap. Poate am stat în frig și se datorează unei sinuzite sau răceli. Da? Ceva am făcut eu de-am ajuns la acea durere de cap. Nu se raportează strict la simptom, la durerea de cap și ca un farmacist îți dă un algocalmin sau antinevralgic sau aspirină, da? Un terapeut holistic va analiza situația ta pe lângă
pastiluță, să zicem așa, care să trateze simptomul, îți va da și îndrumări ce să faci ca acea durere de cap să înceteze și să nu mai revină, da? De exemplu, o durere de cap poate să vină chiar și de la prea multe dulciuri, de la o exagerare în general. Bine ați venit și mă bucur că sunteți mai mulți pe chat. O să spun imediat și despre energie, o să răspund la întrebări. În primul și în primul rând vreau să stabilim ce este cu aceste terapii holistice. Terapie holistică este și ce face un kinetoterapeut, psihologul, psihiatrul, să zicem că și el până la un punct, da, e un terapeut holistic, lucrează cu sufletul omului, singura diferență e că mai are și drept de a prescrie tablete. Terapeut holistic este și un homeopat, terapeut holistic este și cel care manevrează un aparat de biorezonanță, da, prin acel aparat se pot pune chiar și diagnostice, se face o scanare, da? Și e un aparat, nu e nimic mistic, nu este nimic de natură să ne facă să credem în basme și în povești cu zâne, da? Ce m-a deranjat pe mine ca terapeut, da? Eu folosesc mai multe sisteme, de la bioenergie, mudre, reiki și sisteme de tip Vajra, care la bază până la urmă nu sunt decât tot folosirea energiei proprii a corpului, plus conectarea și colectarea energiei care se află în jurul nostru oriunde și oricând, da? Pentru a aduce, să zicem, vindecare în plan fizic și automat creșterea calității vieții, pentru că atunci când poți să mănânci, să bei, să te miști, să te bucuri de viață, da? Să miroși, să auzi, să vezi, atunci se poate spune că ai o viață de calitate. Atunci te poți îngriji singur, îți poți bucura simțurile singur, da? Nu la modul deviant, ci în echilibru. De fapt, asta și romanii când au spus mens sana in corpore sano, minte sănătoasă în corp sănătos, aveau în vedere tot acest complex om ca trup, minte, suflet. Un om fericit, automat, este mai sănătos. S-au făcut studii la facultăți de medicină, da? Râsul crește vibrația și automat și imunitatea. A fost un studiu foarte drăguț la persoane cu gripă. S-au pus comedii, nu li s-a dat tratament, pur și simplu li s-au pus comedii, au râs cu poftă. Și s-a văzut la analize că au crescut globulele albe și infecția din corp s-a eliminat mult mai repede și s-au vindecat fără a face exces de medicamente și au avut o stare psihică bună. La fel și atunci când avem probleme, chiar și cancer. Dacă ai o stare psihică bună, ai încredere în cei care te tratează, medici, asistenți, terapeuți holistici, da? Dacă ai încredere și simți că te vei face bine și îți asculți și corpul, da? Ce-ți cere corpul, șansele de vindecare sau de regresie a bolii, sunt boli care nu se vindecă 100%, dar pot da înapoi. Totul ține și de o stare psihică foarte bună. Și atunci când ești sub stres, sub atac, cum zicem noi, da? Stresul poate să fie și geopatogen. Stai lângă o centrală electrică sau, cum zice, transformator electric sau pur și simplu, da, mai nou toată tehnologia asta, cuptorul cu microunde îți provoacă și el stres, da, interferează
undele, da? Microundele cu ceea ce numim noi câmpul nostru energetic și deranjează. Pentru asta există antidote, există, să zicem, nu știu dacă se vede pe cameră, da? Există orgoni. Asta e un exemplu, pot să fie de mai multe forme. Sper că s-a văzut pe cameră, ok. Sunt foarte multe moduri în care ne putem acorda, să zicem, primul ajutor prin diverse tehnici. Acum 1000, 2000, 5000 de ani nu existau nici industria farma. De obicei, preoții erau și vindecători, le știau și pe toate, erau totul pe pământ. Acum și anumiți autodeclarați terapeuți holistici care n-au vindecat o durere de cap în viața lor, dar vând cărți și bancuri cu zmei, zâne și dragoni și omul vine la cabinetul lor, să zicem, vorba românească, bou și pleacă vacă, nu înțelege nimeni nimic. Da? Atitudini de genul acesta, până la urmă, duc în derizoriu tot ce înseamnă medicina alternativă, care, dacă stăm să ne gândim, este medicina veche, da? Pentru că oamenii acum 5.000 de ani au descoperit și plantele medicinale, și mudrele, și diverse tehnici energetice prin care să-și susțină sănătatea în condiții vitrege, da? Cum sunt călugării Shaolin, care prin energia Jei Tumo stăteau îmbrăcați destul de subțirel, pe viscol și în meditație, în folosirea ceea ce numim noi mudre, da, poziția ale mâinilor, își creșteau temperatura corpului și rezistau astfel în frig, fără să răcească și, ca o glumă, chiar își uscau și hainele de pe ei. Bun. Abordarea asta a omului ca întreg, corp, minte, suflet, se regăsește nu doar în Grecia antică, și Hipocrat a insistat foarte mult pe omul sănătos privit în ansamblu, da? Și în India, și în China, și în toate colțurile lumii, de la început omul a fost privit din toate punctele de vedere. Doar acum, în epoca modernă, omul e privit ca ceva în care tot împingi tablete și gata, s-a făcut bine. Dacă până aici s-a înțeles și aveți întrebări, puteți să mai scrieți ca să știu dacă trec mai departe sau să răspund pentru ce am explicat până acum. O să continui până o să văd următoarele întrebări din chat cu încă o explicație. Un terapeut holistic nu este neapărat un guru, un maestru sau iluminat. Terapeutul holistic, cum am spus, poate să fie și cel care manevrează un aparat de biorezonanță. Asta nu îl face brusc iluminat, maestru, guru, sau trebuie să-i se interzică să fumeze, să bea în timpul lui liber. Da? Este, până la urmă, un executant și oferă terapie holistică prin intermediul unui aparat. Titlul de terapeut nu oferă autoritate spirituală, nu conferă statut de lider de conștiință și nu plasează terapeutul deasupra pacientului. Rolul terapeutului este să sprijine atunci când poate, da? Dacă e psiholog, psihiatru sau ce numim noi maestru
Reiki, da, sau lucrător în energie, poate să sprijine, să ghideze și să faciliteze anumite procese, dar nu poate să impună adevăruri, să creeze dependență sau să vândă promisiuni de trezire, mântuirea neamului, salvare sau miracole. Gândiți-vă că voi, crezând că mântuiți neamul, vă apucați, țineți rugăciuni, faceți moliftele Sfântului Vasile sau alte tehnici, dar neamul vostru are nu știu câte mătuși, unchi, veri, verișoare, frați, surori, nepoți, nepoate, da? Nu puteți să îi mântuiți pe toți. Fiecare răspunde pentru el însuși, da? Cel mult poți să cureți în tine prin diverse tehnici, să te cureți, să devii un om echilibrat și printr-un om echilibrat se înțelege un om care se detașează de tipare greșite de comportament, de programe care nu îi mai servesc, cum zicem noi, da? Ai un tipar greșit de comportament, să zicem, în familie sau față de tine însuți. Nu te îngrijești destul sau ești exagerat, te îngrijești prea mult. În loc să faci un duș de 10 minute, stai în baie 3 ore și trece ziua, dar nu mai apuci să faci nimic. Adică trebuie în orice facem, că mâncăm, că ne îngrijim, că facem sport, în orice facem trebuie să menținem un echilibru. Numai astfel putem să fim sănătoși. Degeaba toată ziua eu, să zic, merg la sală și fac pătrățele, dar eu nu mai ies din sală și mănânc proteine, da? Sau ce fac sportivii. Atâta timp cât nici măcar nu folosesc acest timp și energie ca să mă duc la un concurs sau ceva, numai că vreau eu să mă văd în oglindă cu multe pătrățele, e deja o devianță și ceva exagerat, pentru că trece viața pe lângă mine și nu fac nimic util, doar fac eu pătrățele, atâta tot. Bun. V-aș ruga să mai scrieți ca să-mi dau seama dacă la mine s-a oprit totul. Numai bună ziua văd. Bun. O să continuăm. Momentan nu știu de ce, văd pe chat că s-a înțepenit. Da, de ce nu m-am limitat la un singur sistem? Acum a apărut o întrebare. Acum chiar e foarte bună întrebarea. Cum se spune că atunci când te duci la cofetărie și azi mănânci o amandină, mâine o savarină și încet, încet te trezești că ai încercat cam tot galantarul de prăjituri, dacă așa se spune. Ideea este că la început, să zicem, am fost sceptică, da, și n-am început de azi de ieri, altfel probabil m-aș fi limitat la un singur sistem, ci pur și simplu totul a început în copilărie, când mult timp eu am crezut că stric lucrurile din joacă. Abia în urma unui incident mai puternic, să zicem, pe care l-am trăit la Revoluție, am realizat o mică parte din ce, să zicem așa, bombă cu ceas sunt. Ca să fim mai exacti, părinții mei au plecat la televiziune să apere televiziunea. Eu cu frații mei am rămas acasă și ne uitam la televizor cum dădeau ăștia obsesiv-compulsiv lambada și pe urmă filmau
din studio, câte 5-10 minute se făceau că lucrează, da? Cum a zis Mircea Dinescu, da? Sau nu mai știu care i-a zis la Mircea Dinescu într-una din reprize, că Mircea, fete, că lucrezi. Ok, ideea este că bunica mea, văzând că e revoluție, a luat-o spre noi ca să aibă grijă de noi copii și când a ajuns a sunat la ușă. Părinții mei, cum v-am povestit, erau, da, așa ne-au spus că pleacă la televiziune, noi știam că sunt la televiziune. Și noi, cei 3 copii, fiind iarnă și frig, eram închiși în sufragerie cu reșoul și cu televizorul deschis și țineam ușa închisă, da, ca să ne fie și cald. Și atunci când bunica mea a sunat la ușă, eu m-am repezit, normal, să pun mâna pe clanță să deschid ușa la sufragerie, să mă duc să deschid ușa la intrare și în acel moment la televizor Crainica a spus că la televiziune se trage. În acel moment, pur și simplu, clanța de metal, atât de tare m-am speriat că acea clanță de metal, când am pus mâna pe ea, s-a topit pur și simplu. Eu am făcut atac de panică, zic acum că am stricat lucruri, da? Stricam lucruri. Asta este, când ai prea multă bioenergie și nu ești antrenat cum să o folosești, poți strica foarte multe, m-am speriat. Tot ce țin minte, când mi-am revenit, să zicem, din șoc, mama cu tata erau deja acasă, bunica mea era lângă mine, nu m-a certat nimeni, nu m-a bătut nimeni și tata, acum fericit că în sfârșit a trecut cu Ceaușescu și frica noastră, mi-a arătat că am cui să semăn, da, și el avea aceleași capacități, lipea obiecte de el și m-a făcut să mă simt normal și să mă echilibreze, pentru că atunci când ai anumite, să zicem, capacități și nu știi să le ții în frâu, nu ești echilibrat, riști să faci rău. Asta s-a întâmplat când aveam 16 ani, acum am 52, deci am avut timp încet, Universul, Dumnezeu mi-a scos în cale oameni și încet am învățat să controlez toate aceste energii și fără frică să ajung să mă joc cu ele, fără să vătăm pe cei din jurul meu și, da, nu mai stric de foarte mult timp obiecte. Dar am avut și feedback-uri foarte faine, în sensul că am făcut terapii și în persoană și la distanță și chiar am primit un reproș că, vai Doamne, ce ați făcut că mi-ați stricat dosarul de handicap, fiindcă problema i s-a rezolvat înainte de a ajunge la comisia de handicap. Bineînțeles că nu s-a supărat, omul era chiar fericit că și-a recăpătat sănătatea, da? Dar, ca să zicem așa, i-am stricat dosarul. Plus de asta am probat pe mine, da? Orice am făcut în primul rând pentru mine, având anumite probleme și m-am bucurat foarte tare când am văzut că pot să merg din nou, să-mi țin furculița și cuțitul în mână din nou, da? După atac cerebral e foarte greu pentru un om să-și recapete ceea ce numim noi calitatea vieții, să poată să se descurce singur, să se orienteze în timp și spațiu, să se coordoneze creier, mână, picior, este foarte important. M-a ajutat foarte mult și faptul că la bază mama mea a insistat să fac liceul sanitar și nu mate-fizică, așa cum mi-am dorit eu, și practica în spital și în special în sală de operații la urgențe mi-a folosit foarte mult. De asta, prin tot ceea ce fac, inclusiv dacă ați văzut la cursul de mudre, care este pe site înregistrat și vă așteaptă, da, chiar propun tehnici foarte simple și care se mai aude sau cred că mi s-au descărcat căștile. Să mă reconectez.
Vă rog să-mi spuneți acum dacă se mai aude, dacă puteți să-mi scrieți. Ok. S-au descărcat căștile. Am vorbit prea mult, probabil. Ok. Deci ideea este că tot ce învățăm, că e tehnică, să zicem, din sport, că e bioenergie, că e homeopatie, că e masaj, indiferent ce tehnică folosim sau facem, trebuie să avem în vedere echilibrul fără să exagerăm. Da? Și mai trebuie înțeles încă ceva. Toată lumea merge la, așa zici, guru, maestri și sunt bolnavi, au probleme, da, te simți blocat, te simți nefericit, te simți în dezechilibru, că până la urmă asta este un dezechilibru și vrei să te echilibrezi. Faptul că începi și îi spui omului că ești un dragon pe care l-a legat maica sau altă trăznaie de genul ăsta nu ajută foarte mult, pentru că un om bolnav, un om în dezechilibru, în primul rând este vulnerabil psihologic. Și dacă pe lângă faptul că are problema care îl deranjează foarte tare, îi mai bagi în cap și sentimente de vinovăție, că se naște din părinți care n-au fost ok sau că bunicii au făcut nu știu ce, nu ajută deloc la vindecare și, de fapt, vindecarea nu e decât reechilibrarea. Asta nu o spun doar eu sau alți terapeuți holistici, și dacă ne gândim bine, până și cei de la Organizația Mondială a Sănătății vorbesc despre sănătate ca despre o stare completă de bine, fizică, psihică, emoțională și socială. Un om echilibrat este și un om care are siguranța zilei de mâine, are un serviciu sau un job, o afacere de familie sau mai mare, care are un ritm benefic, da? Care îi asigură siguranța zilei de mâine, are o alimentație echilibrată, se mișcă în mod conștient, se odihnește echilibrat, dar nu doarme 12 ore, dar doarme 7-8 ore pe noapte și are forță energetică, este încărcat pentru a doua zi. Un om echilibrat știe să-și gestioneze stresul, da? Un om în echilibru, atunci când se întâmplă ceva, o catastrofă naturală, nu trebuie să vină extraterestrii neapărat sau dragonii sau altceva, da? Un om echilibrat va ști, în primul rând, să se pună la adăpost, să evalueze situația și apoi să poată oferi ajutor celor din jurul său. Un om dezechilibrat, bineînțeles că nu va putea face toate acestea. Iar iluminarea, că toată lumea este, da, nebunită de iluminare, iluminarea este când îți dai seama ca și Buddha că trebuie să fii în echilibru, fără să judeci nici pe tine, nici pe cei din jur, fără să ai așteptări de la cei din jur, să te respecti pe tine. Deci am venit acum, am zis de Buddha, toată lumea știe că a fost un prinț cu pletă de aur, mare luptător și când i s-a urât cu binele, că altfel nu putem să-i zicem, s-a hotărât el să meargă în pădure cu acei călugări care mâncau de pe jos și a tăiat pletele, a renunțat la tot și s-a dus în pădure. După un timp s-a săturat el de mâncat furnici, fructe și ce-a mai găsit el pe acolo, a ieșit la drumul mare cu ceilalți călugări și aștepta, acum fiind un om sfânt în opinia lui, da, călugării din pădure, cutuma populară îi asimila sfinților de la noi, da? Și a constatat că primesc de mâncare de la, așa ziși, oameni filantropi.
După o perioadă, el fiind înainte prins și știind ce e o mâncare bună, respect, a sesizat că totuși, măi, oamenii ăștia filantropi care ne dau nouă călugărilor din pădure de mâncare, așa ceva mănâncă la ei acasă? Și a constatat că, de fapt, așa zis și oameni de bine, hrăneau călugării, oamenii sfinți, cu lături, cam ce dăm noi la porci, da? Și atunci s-a iluminat, da? Pentru că sfințenia nu stă nici în a accepta umilință la modul să fiu îmbrăcat foarte prost și să mănânc lături, ci a fi spiritual, iluminat și cum mai vreți voi, este să fiu un echilibru, să nu exagerez nici cu icrele negre, dar nici cu zeama de varză. Cam asta este, până la urmă, și esența, nu doar în plan spiritual, ci și în terapiile holistice. Să te repui în echilibru pe toate cele trei aspecte ale corpului tău, da? Fizic, mental și spiritual. De ce au strânsă legătură? Poate, da, majoritatea celor de pe live, da, suntem români din România, să zicem, da? Și toată lumea spune că s-a îmbolnăvit de inimă rea, a murit de inimă rea. Când ești supărat, te autodistrugi, îți declanșezi toate mecanismele de distrugere și de, cum se spune, autosabotare. Când te blochezi, nu-ți mai este nimic când ești supărat. Când ești, să zicem, nu fericit acum, euforic, dar nici în, să zicem că a ieșit șarpele Kundalini la chakra 11, că deja chakra 7 e prea puțin pentru unii spirituali, da? Ideea e să fii în echilibru în corpul tău, să te bucuri de clarsimțurile tale, da? Să te bucuri de ce vezi, ce auzi, fără a exagera, da? Sub nicio formă. Acum, în România, cum am mai zis, în zona spirituală, de câțiva ani de zile s-au amestecat termenii cu terapiile holistice, până și datul în cărți a devenit spiritual, astrologia și ea e spirituală, numerologia și ea e spirituală. Cei de la radiestezie cel puțin exagerează foarte mult, în sensul că fiecare măsoară în felul lui și, bineînțeles, că este normal, nimeni nu are cum să știe mai bine ca tine ce este în sufletul tău și ce faci. Eu am experimentat, am plătit, dar nu a fost nici exagerată suma, la 3 persoane care nu știau nici cine sunt eu, nici ce vreau de la viață. Da, am apelat și să-mi facă măsurători. O singură persoană, să zicem, mă cunoștea și încerca să mă abramburească, da? Bun, deci am făcut plata, fiecare, dacă o anumită persoană m-a văzut Maica Tereza, care nu știu ce fac, salvez pe Mama Gaia, o altă persoană de bun simț a văzut altceva, persoana care avea și interes să mă ia de cap, ca să zic așa, deci ce mi-au auzit urechile și pe urmă am conștientizat că de fapt folosea niște șabloane, deci așa zis și spirituali din România, ca să te agațe și să facă din tine un dependent, da? Încep. Că ai karmă, dacă ești femeie, zic, la bază ești bărbat. Dacă ești bărbat, îți spun, la bază ești femeie și trebuie să te reechilibrezi eu și să faci cursuri de feminitate sau de masculinitate. Fiecare în funcție de ceea ce dorește să vândă. Da? Și efectiv mă luase de cap cu ce de greșeli fac în condițiile în care eu țineam și post negru. Chiar aveam la momentul respectiv, de cel puțin 1 an și jumătate, o viață, să zicem, foarte
sportivă, da, de tip sportiv în cantonament. Când nu fumezi, nu bei, nu faci absolut nimic. Acea persoană pe mine, nu știu ce m-a măsurat, de eram ultima nenorocire de la gard, ca să zicem așa, și trebuiau să fiu mântuită și da, și să stau sub tutelă și sub sutană. Bineînțeles că n-am făcut prostia asta, că nu m-am născut ieri și de asta și insist ca oamenii să facă studii și să citească. Da? Deci nu faptul că fac o facultate, să zicem, de fizică atomică mă face brusc mai deștept și mai iluminat. Dar să iau o carte de psihologie, de dezvoltare personală și să citesc mai multe și astfel să-mi creez niște filtre prin care oricine vine la mine și îmi spune basme și alte bazaconii cu zâna clopoțică și cu bărzăunele verde de pe planeta Marte, să am niște filtre prin care să trec toate aceste informații și să iau ceea ce chiar rezonează, să zicem, cu mine și cu nivelul meu de inteligență și de spiritualitate. Cel mai urât mi se pare să abuzezi de un om vulnerabil, să-i bagi în cap prostii numai ca să-l condiționezi să vină iar și iar la tine. Bineînțeles că am și eu elevi și le mulțumesc, care când simt nevoia vin singuri și mă caută, da? Dacă simt nevoia să mai acceseze una sau alta. Dar practica celor din România de a crea false dependențe prin tot felul de sugestii, mai mult sau mai puțin hipnotice, mi se pare de prost gust. Și pentru asta chiar am pregătit să vă arăt și să vă citesc ceva, că tot e la mare modă hipnoza regresivă în România. Da? Cum am spus, citim. Mi-am pus bilețele ca să știu de unde vă citesc, să luați aminte. Deci Michael Newton, care este psihiatru și un nume pe plan mondial, da? Nu un escroc, a pus în această carte mai multe texte cu înregistrări din hipnoze regresive. Și este foarte scurt ce vreau să vă citesc, dar dacă sunteți atenți, este ce se întâmplă și în plan real acum, cu televizorul, cu așa zis și maestrii care apar sau nu apar la televizor. Da? Deci o să vă citesc un mic fragment. Subiectul Sasha, în hipnoză, a ajuns într-un templu egiptean și s-a recunoscut pe ea ca fiind o preoteasă pe nume Saron, care face studii spirituale. Conversația despre această viață are loc după cum urmează. Sasha: învăț despre spiritualitate, dar exersez și manipularea oamenilor care nu lucrează în templu. Îi pot influența spiritual și energetic. Hipnotistul: ajută-mă să înțeleg cum îi manipulezi. Sasha: îi manipulez să fie ascultători, să creadă ceea ce vreau eu să creadă. Fac acest lucru prin crearea și trimiterea imaginilor. Creez o imagine în mintea mea a ceea ce vreau să-i pun să facă și o trimit. Ei văd această imagine și o simt. Este foarte puternică. E foarte ușor să influențezi. Tehnicile acestea prin imagini, cred că v-ați dat seama că se practică și prin reclame, la TV și nu numai. Și atunci când vrei să manipulezi direct pe cineva, iarăși e foarte la îndemână. Se practică și la cei care fac parte din sisteme de tip multilevel marketing, Scepter, da, îi bagi în cap prin imagini, prin cuvinte cheie, prin
așa zisa hipnoză, nu știu dacă de spectacol, când privești omul fix în ochi și îi controlezi cu privirea ta, preiei controlul mental pe el. E o tehnică și asta. Se practică și de către așa ziși maestri spirituali când încearcă să-ți bage în cap că mătușa ta nu știu ce a făcut, că bunicul tău a greșit și acum tu de-aia ești nefericit și cel mai tont din curtea școlii pentru că neamul tău n-a fost cu minte. Nu? Ideea este să lăsați pe cei care s-au dus fără să-i judecați și să lucrați voi cu voi. Pentru că atunci când tu cureți în tine programul de fumat, de băut al bunicului, da? Programul de ceartă, programul de, cum să zic, de mințit și de escrocat, pe care toți cei dinaintea ta din familie l-au avut, atunci tu schimbi informația la nivelul ADN-ului tău și urmașii tăi automat vor să fie mai buni, mai frumoși, mai inteligenți. Și cum nicio cale spirituală sau, să zicem, de iluminare nu se face fără să ai niște cunoștințe, revenim la ce am spus mai devreme, citiți, citiți, citiți și informați-vă. Acum este foarte simplu când cineva vine și îți spune tu la bază ești un dragon verde și o să te transformi în clopoțica dacă faci 3 tumbe și te dai peste cap. Dacă nu ai, să zicem, filtre, da? Atunci cel puțin poți să accesezi prin Google sau prin ce vreți voi, o inteligență artificială și să întrebați, măi, ce știi despre persoana care mi-a zis mie trăznaia asta? Ce știi despre tehnica pe care vrea să-mi o aplice? Deci informația este, cum se spune, la un click distanță, totul este până la urmă să vrei să o accesezi. Ceea ce se face acum în România, așa zisa mișcare de Reiki, da? Care l-a avut, să zicem, printre inițiatori pe Usui. Păi Usui n-a făcut absolut nicio referire nici la zâne, nici la dragon, nici la nimic. Pur și simplu, el a pus baza acestei tehnici de vindecare cu mâinile, fără a veni cu niciun simbol. Da? Doamna Takata, cea care a preluat, a venit ulterior cu 4 simboluri, între timp s-au mai adăugat 3, care se predau la Reiki-ul tradițional, deși în mod normal 2 dintre ele se predau la level 21 și 22, dar mai nou, pe vremea mea, eu am primit în 2001 această primă inițiere, pe vremea mea se făceau strict 4, da? Dar să revenim, că tot a venit vorba, da, despre bună seara și Gunther, da? O să răspund imediat, probabil n-ai auzit, că am spus, cred, deja despre terapeuții serioși și neserioși, dar o să revin. Deocamdată vreau să spun de la ce s-a pornit, de la codul lui Usui, care de fapt a preluat principiile enunțate de împăratul Meiji, da? Care sunt în număr de 5. Nu te enerva, nu te îngrijora, fii recunoscător, muncește din greu asupra ta, fii bun cu ceilalți și, bineînțeles, și cu tine. Da? Recunoaștem aici ce a spus și Iisus, printre altele, că să te ocupi de tine, de templul tău interior. Acest templu este corpul nostru. Lepădarea de sine, lepădarea de societate, lepădarea de cele lumești nu aduce iluminare.
faptul că arunci la gunoi tot ceea ce universul, sursa divină, Dumnezeu, da? Divinitatea care te-a creat, faptul că tu dai la gunoi creația nu te face mai bun, mai frumos, mai deștept. În clipa în care te speli, te hrănești corespunzători, deci nu mănânci ce-o fi să fie. Te hrănești, poate mănânci mai puțin, mănânci legume bio, da? Ceva de calitate, nu faci abuz de substanțe. Și zahărul e o substanță care dăunează. Oțetul, iarăși, da, mănânci prea acru, prea dulce, prea sărat. Orice exces, indiferent în ce parte, dăunează. E un dezechilibru și în timp duce la îmbolnăvire. Un terapeut serios nu va începe să-ți critique neamul, apropo de ce a scris domnul Wilder, nu va încerca să-ți spună că el este răspunsul la toate întrebările tale, de la cum mă vindec până la ce mă îmbrac mâine și ce cravată asortez. Da? Mai nou sunt gurușii, da? Care se dau terapeuți, care își impun autoritatea asupra omului, ce să facă în familie, cum să se comporte cu restul neiluminaților din familie. Da? Foarte multe persoane vulnerabile au ajuns pe mâna unor astfel de persoane și, divorțând automat, copiii suferă, partenerii suferă, da? Pentru că s-a băgat terapeutul să spună: vai, dar nu e bună soția, nu e bun soțul, că i-am făcut astronumerograma sau am dat în cărți, da? Mai nou se cred terapeuți și cei care dau în cărți oracol. Se face o confuzie între terapie și bazaconii, cum le spun eu, pentru că oricum stai ca om rațional și te raportezi la ele, până la urmă sunt bazaconii. Una este să citești o energie de moment și să vezi ce poți schimba sau ce faci până la acel moment, unde poate să ducă dacă nu schimbi ceva, da? Să zicem, iau un set de cărți oracol și spun: la examen o să am reușită? Și energia mea pe moment este probabil de nu. De ce? Pentru că nici n-am deschis cartea și dacă mă întreb la ce am examen, poate nici nu știu bine. Da? Pur și simplu, habar n-am la ce am examen, dar eu vreau să trec toată sesiunea. Și atunci, clar, este foarte probabil energia pe care eu o scot din card, da, din setul de cărți oracol, să ea zică nu, clar nu. Asta nu înseamnă că eu o să mă pun pe plâns și nu mă mai duc la examen, mă ascund sub pat. Nu, încep, deschid cartea, rup cartea, dorm cu ea sub pernă, mi-o pun pe burtă, mi-o pun pe ochi, încep să învăț și atunci automat voi schimba energia. Tot eu, da, apropo de numere, citește energia din punct de vedere numerologic. Să zicem că sunt sportiv de performanță și mi iese că mâine la concurs o să săr cu prăjina 3 metri. Nu mă las pe tânjală, îmi fac frumos antrenamentul și astăzi și mâine înainte de concurs și mă bucur, da, de energia bună. Nici nu fac excese alimentare ca să stric, să zicem, energia bună pe care o am. Sau poate să fie o energie care să spună că azi, la impactul pe numărul meu de destin, da, o să mă simt copleșită și că nu sunt, să zicem, nici numerele, nici astrele favorabile mie. Asta nu înseamnă că demoralizarea e primul pas și că să mă retrag din concurs. Nu. Voi munci de 2 ori, de 3 ori mai mult ca să-mi obțin rezultatul. Deci atunci când cineva ne spune că ai blocaje sau că nu este energia de partea ta, aceasta nu este un motiv să renunți, ci să te mobilizezi, să dai tot ce este mai bun în tine și să-ți dirigezi
energia ca să dai mai mult. Vei face un efort mai mare. Bun. Un terapeut serios, că tot să mă leg de ce a spus domnul Claus, un terapeut serios, în primul rând, nu o să-ți spună ce să faci sau ce să nu faci în viața ta personală, pentru că, așa cum toată lumea știe, avem liber arbitru și suntem răspunzători de deciziile noastre. Dacă eu am decis să rup frigiderul și să duc în spate 7 saci de ciment ca să-mi rup coloana, este alegerea mea. Terapeutul poate să-mi recomande să evit vizitele la frigider, eventual un lacăt cu cifruc sau ceva, dispozitiv care să deschidă frigiderul doar scurt între anumite ore. E un exemplu, da? Bun. Un terapeut serios, în primul rând, își va face strict meseria, fără a interfera cu pacientul, clientul în viața intimă personală. Bun, chiar și atunci când, să zicem, terapeutul are clar vedere, clar simțuri, da, și vede că tu ai predispoziție, să zicem, spre boli venerice, dacă te duci prin locuri care n-ar fi chiar ok. Îți poate recomanda să folosești prezervativul, să începi să te abții și să-ți vezi de ce ai acasă, da? Asta poate să facă, dar fără să-ți impună. Da? Un terapeut nu va prelua controlul tău ca și cum ai fi un copil mic. Poate să-ți recomande ce să faci sau ce să nu faci, cum să rezolvi o anumită problemă, făcând pace energetică. Nici să cazi în cealaltă extremă, să crezi că terapeutul le știe sau le poate pe toate. Sunt multe cazuri când, oricât ai fi de bine intenționat, trebuie să recunoști, măi, aici nu e de competența mea, și atunci îndrumi omul către un alt coleg despre care știi că are rezultate, către un medic de specialitate, către un preot, fiecare, adică în funcție de problemă. De exemplu, dacă un om vine și spune că are dureri în piept, eu ca terapeut nu o să-i spun, vai, ești sub atac, stai că te fac eu, îți fac eu acum curățare, mă bat cu ninja, cu toți alienii care te atacă. Ca și cadru medical la bază, primul meu gând va fi ori te pregătești de un preinfarct, infarct, ori un ulcer duodenal, da? Durerea în piept poate să fie dată atât de o problemă cardiacă, de o problemă la nivel stomacal, gastric, poate să fie dată și de probleme ale plămânilor, în funcție de cum este. Este în stern, este pe partea din spate a corpului, spre coloana vertebrală, da? Și atunci, eu ca terapeut holistic, înainte de a-ți vorbi de avioane și de zmei și zâne, o să te îndrum către un medic de specialitate sau măcar la medicul de familie, ca pe baza simptomelor tale să ți se facă de urgență niște analize. Da? Pentru că atunci când iei din timp o problemă, există șanse mult mai mari să o rezolvi. Când un terapeut, da, are în față un pacient cu anumite dureri, poate să întrebe și ce faci tu greșit, da, să te uite, poate n-ai dormit suficient. Ai stat, să zicem, cu ochii în calculator timp de 3 zile și 3 nopți și te-ai jucat și era un joc să traversezi broscuțele strada, da? Așa. E normal să te doară, să ai tensiune intraoculară și să ai o durere de cap, o migrenă îngrozitoare, să nu mai poți suporta nici lumina soarelui. Dar dacă pacientul vine și spune că fără să facă astfel de excese, nu a stat în frig, nu a stat la calculator, dar are durere cumplită de cap, clar trimis la medicul de familie sau la neurolog sau la oftalmolog. Da, acum, în funcție de simptome, eu acum mi-e ușor să-mi dau cu părerea, fiindcă am fost cadru medical și am lucrat pe urgențe și la oftalmologie, știu procedura prin care se face, să zicem, triajul într-o unitate de primiri urgențe în funcție de simptome. Da?
Sunt acum la modă terapeuți care n-au văzut un om bolnav, nu știu nici măcar unde-i ficatul, în stânga sau în dreapta. Și e logic, nu o să poată să vadă decât dragoni care ți s-au așezat pe cap sau pe umăr și de-aia te doare, în loc să te îndrume către medicul specialist care să te poată ajuta cu analiză și ce mai ai tu nevoie de fapt. Bun. Ca să continui, că tot am zis de codul lui Usui, da, cele 5 principii, tot așa și codul Vajra. Vajrele sunt, de fapt, folosirea energiei J-Tumo. Într-un fel, energia Reiki, care acum s-a redescoperit la începutul anilor 1900 datorită domnului Usui, da, și J-Tumo este aceeași energie. Usui o vede doar venind pe chakra 7, doar de sus, de la sursa divină. Strămoșii noștri, da, deci energiile J-Tumo, Vajra, se folosesc de peste 5.000 de ani, da, și se iau această energie din tot ce ne înconjoară, inclusiv din pământ, de la mama pământ, de sus, de la stânga, de la dreapta, da? Pentru că energia suntem noi, energia este peste tot în jurul nostru. Nu există că vine numai de sus, numai de jos. Mai nou, în Reiki-ul românesc, se bagă prostia în cap că cei din Orient nu sunt așa de iluminați, li s-a părut, pentru că dacă nu erau Usui, ei nu știau să primească lumină de sus și îngerași și bazaconii. Dar, cum am mai spus, domnul Usui n-a pomenit never pururea nici de îngeri, nici de dragoni, nici de nimic, nici măcar de aceste simboluri pe care le tot facem noi, de să uită lumea ciudat când mergem la restaurant sau în alte părți. Da, codul de etică Vajra cuprinde mai multe porunci, ca să zicem așa. Nu ai voie să ataci, nu ai voie să vorbești de rău, nu ai voie să bârfești, nu ai voie decât să te uiți la tine, nu ai voie să îți ataci colegii, maestru și mai ales femeile. Este foarte, foarte grav să ataci tot ce se presupune a fi vulnerabil. Bineînțeles, ai voie să fii în puterea ta, să-ți strângi câmpurile și atunci când ești atacat, cei care au practicat arte marțiale, da, e stilul acela Aikido, Wushu, dacă îmi preiei energia și o dai înapoi. Asta ai voie să faci, da? N-ai voie, cum fac unii maestri, își iau egregorul și trupa să atace pe X sau pe Y ca să vadă dacă le merge lor cursul bine, dacă au absolvit grădinița. Da? Deci atacurile nu se justifică, mai ales că trăim aceste vremuri minunate, și să furi energia elevilor și să ataci în stânga și în dreapta ca să-ți arăți ție ce frumos și deștept ești, este o mare greșeală, o mare prostie și se va întoarce contra ta. Da? Bun. Acum o să spun ce fac eu concret în terapiile, în cursurile mele, cu produsele mele, dar toată lumea m-a întrebat de ce, să zicem, m-am împrăștiat în multe direcții. Nu m-am împrăștiat, eu am lucrat cu mine însă, da, Didi, da, clar, și rugăciunea ajută și totul ajută și chiar aici vreau să duc discuția. Totul ajută atunci când faci, cum să spun, cu intenție, focusare și determinare. Că dacă eu, să zicem, vreau să merg la furat acum, da? Sunt host de buzunare, să zicem, da? Și vreau să plec la furat și mă sui în autobuz și îmi fac cruce și zic, Doamne ajută! Doamne ajută ce? Să găsesc un buzunar liber și cu portofelul ușor de luat, da? Aia nu este apărare. În România, da, hoții și când se duc la furat zic, Doamne ajută! Trebuie să fii
cu intenție clară de a fi mai bun, de a te curăța tu pe tine și dacă îți faci semnul crucii sau zici Tatăl nostru sau Doamne ajută să o faci, cum să spun, să o simți. Pentru că, pot să zic și eu, Tatăl nostru care nu are nicio valoare, da? Pentru că nu o fac din suflet. A una e să fiu concentrat și să mă pun în brațele lui Dumnezeu, a sursei sau cum. Tu ca un copil, da? Deci nu sunt nici mare, nici dragonul nu știu care, nici zâna măseluță, nici clopoțica, nici altceva, da? Sunt un copil în brațele tatălui și plină de încredere mă rog la el. Da, și ajută. Ajută foarte, foarte mult. Asta apropo de unul din aspectele, să zicem, iluminării și al spiritualității este să fii smerit. Eu nu sunt aici acum în fața voastră ca să mă dau rotundă, da? Cam 100 de kilograme, glumesc, da? Ci sunt aici pentru că vreau să împărtășesc din experiența mea și dacă vă poate ajuta ceva din ceea ce eu știu să fac sau am trecut și povestindu-vă vouă să folosiți și să vă fie bine, pentru mine asta este foarte mult. Asta nu înseamnă că trebuie să fiți dependenți de mine și să nu mai puteți să aveți nici liniște în casă fără să-mi cereți mie părerea, pentru că în relația, să zicem, guru, ucenic, maestru, elev, asta este strict pe, cum să spun, dacă eu te învăț pe tine să pescuiești, eu tot ce pot să am pretenția la tine e să ții undița corect sau, cum se zice, plasa aceea, da, cu prostovolul, da, ca să iei pești. Pot cel mult să-ți mai dau una, două rețete de cum să gătești peștele prins, dar cum să faci tu la tine acasă nu mai este treaba mea, este alegerea ta, cum îți pupi soția, cum îi zici draga mea sau iepurașul meu sau cum mai vrei tu. Nu este treaba mea, da? Viața ta personală. Eu mă refer strict la, ok, ai venit să zicem să iei cursul de mudre, da? În care eu îți explic, uite, pentru febră faci mudra asta, pentru răceală mudra asta. Chiar dacă tot a venit vorba, când vă simțiți supărați și blocați și nu știți încotro să o luați, e o mudră foarte drăguță, deci exact așa se face, da? Se numește mudra vulturului. Da? Nu presupune inițieri sau altceva. Poți pur și simplu să faci așa, să închizi ochii și să duci mâinile deasupra capului și îți imaginezi, în timp ce închizi ochii, că ești un vultur mare și te-ai suit sus și privești lumea de sus și problema ta o privești de sus. De ce vulturul? Creierul nostru, mintea noastră funcționează și subconștientul nostru funcționează pe simboluri. Asta apropo de cum poți manipula pe ceilalți, da? Transmițând simboluri vizuale compatibile cu cel care urmează să recepționeze imaginea ta. Da? Vulturul, după cum știm, este asimilat cu puterea și cu o foarte bună vizibilitate. Da? De la 2 km îți vede șoarecul în iarbă. Da? Atunci când tu lași problema jos și te ridici mental deasupra ei și o privești de sus și te raportezi la energia vulturului, la tot ceea ce subconștientul tău, mintea ta înțelege prin conceptul de vultur, este foarte posibil să vezi unde faci greșit, de nu ți se deblochează problema, ce căi alternative mai ai, da? E până la urmă o chestie de să las ce zice ăla, vecinul sau oricine altcineva, te focusezi pe tine, te detașezi de problemă și te uiți de sus ca un observator neutru și pe baza, da, culturii pe care o ai în ce privește viața și rezolvarea problemelor,
vei putea să iei o decizie. Când nu ești sigur, decât să întrebi 10 babe sau să te lași fraierit de unul sau de altul, care îți va spune că ești blocat, că ai făcut prostii în altă viață și te-a legat maica, deci asta a fost cea mai tare am citit, i s-a spus de către un terapeut unei doamne, că Maica Domnului personal a legat-o. Deci toate babele care merg la biserică și fac nodulețe acum au o justificare. Facem și noi ce face Maica. Da? Deci până la urmă împletim obscurantismul, misticismul cu religia și cu mistificarea pe care o promovăm. Da? Mie mi-a plăcut cel mai tare, dacă ne gândim din istorie, când un erou mitic a fost pus să dezlege un nod, s-a uitat la el și a văzut soluția de sus, a tras sabia și l-a tăiat, da? Nodul gordian. L-a rezolvat instant. Dar până la urmă nu există problemă fără soluționare, nu există că m-am îmbolnăvit și nu există scăpare. Schimbarea este doar în tine și trebuie să reechilibrezi, să faci tot ce este necesar ca să readuci corpul în echilibru, să renunți la ce ai făcut greșit față de tine. Diabetul să luăm, da? Mănânci dulciuri foarte mult. Da? Sau pur și simplu poți să bei alcool și să faci, pentru că pancreasul e cel care răspunde de excreția de insulină și dacă tu exagerezi cu alcoolul, nu neapărat cu dulciurile, asociate și cu stres și cu alte tulburări de comportament, să zicem, alimentar și stres mental, da? Ai un serviciu care nu-ți place, foarte mulți lucrători la morgă, de exemplu, când ajung acasă, beau ca să uite, să șteargă din memoria lor ce au văzut la morgă. Nu este de râs, da? Pentru că poți avea un job sau o afacere care să te streseze. Poate să aducă foarte multă satisfacție financiară, să zicem așa, dar să fie greu de digerat și atunci îmbolnăvești stomacul, ficatul și pancreasul, da? Pentru că nu poți să digeri, dar nevoia de bani te forțează să rămâi în acel loc, până la urmă nesănătos pentru tine. Factori de stres mai sunt și televizorul și ce se întâmplă pe plan social, panica, ce mă fac mâine, ce va fi la servici sau cu afacerea mea, pentru că se schimbă cadrul legislativ de azi pe mâine, fiscalitatea la fel. Da? Deci există, să zicem așa, stres pe multe planuri. Și când mai deschizi și cuptorul cu microunde, te mai atacă și microunda, da? Și atunci trebuie să găsești niște adjuvante. De exemplu, pentru stresul psihic, da? Acum vreau să mă echilibrez, am o emoție puternică, da? Poți folosi o mudră, da? Întotdeauna chitul de bază, cele două mâini, le avem cu noi, da? Foarte puțini sunt care n-au mâinile la ei sau nu le pot folosi, da? De exemplu, am un stres puternic, cineva m-a supărat și nu pot să ripostez verbal, nici să-l iau la bătaie, dar vreau să mă echilibrez, să redevin zen, da? Foarte simplu. În primul rând, poți să folosești două mudre timp de 2-3 minute. Să zicem Surya Vajra Mudra, da? Punem degetele în palmă, degetul arătător întins, iar degetul mare se pune la baza degetului arătător. Punem mâinile în poală, da? Deci ne-am supărat în societate, cu un coleg, cu cineva. Da? Deci de ce ținem mâinile în poală în această poziție, cu această mudră? Ca să ne liniștim pe plan relațional, să nu mai fim nervoși și să manifestăm pe modulul arici. Da? Deci stăm cu
această mudră, nu trebuie inițieri, nu trebuie nimic. Punem degetele pe poziție, le punem pe genunchi. Dacă stăm culcați, le putem pune pe abdomen și ne relaxăm. Deci cu degetele în această poziție, în această mudră, ne relaxăm. După ce am stat 2-3 minute cu această mudră, mai putem să folosim și Vishnu Mudra, care iarăși e să ne echilibreze pe chakrele superioare, cum zicem noi. Da? Deci degetele mari unite, inelarele unite, restul degetelor relaxate. Dacă simțiți că aveți palpitații la nivelul inimii, țineți la nivelul inimii. Dacă v-ați supărat și vă doare capul, îmi crapă capul de nervi, veți ține la nivelul capului. Dacă vreți să echilibrați toată zona, vă crapă și capul, v-a luat-o și inima la galop, țineți în dreptul gâtului cu intenția clară să vă liniștiți mintea, inima, da? Și să vă revină vocea, pentru că de obicei când te enervezi, pur și simplu, da, senzația aceea de sufocare, de nod în gât și că nu poți să vorbești. Da? Este foarte de mare ajutor atunci când ai și atac de panică. Când vrei să te detașezi de o problemă și tot așa de ce e în jur, puteți face și mudra anterioară, cum am zis, cea cu vulturul, da? Și vă luați zborul și vă duceți în altă parte, unde vă place vouă. Eu, de exemplu, când aveam o supărare de mic copil, până să știu toate aceste chestii spirituale, mă vedeam la tatăl meu în brațe, așa cum stăteam mică în brațele lui și în siguranță și priveam lumea de sus, da, din brațe de la tata. Cred că fiecare dintre noi are o amintire frumoasă la care să se raporteze și care brusc să-l facă să se simtă fericit, iubit și în siguranță. Dacă ați citit în Harry Potter, tot așa, când au avut cursul de bongi, pur și simplu, cea mai mare frică a elevului ieșea dintr-un dulap. Da? Fiecare elev era scos în fața clasei și dintr-un dulap profesorul scotea, citind energia și mintea elevului respectiv, îi scotea în față cea mai mare frică. Frica putea fi un animăluț, o insectă, un alt profesor, de ce nu? Antidotul care era să faci acea frică să se spargă ca un balon de săpun. Da? Când o ai în față, să conștientizezi și să râzi de frica ta. Râsul este cea mai bună modalitate prin care se crește vibrația și automat dispar și se ard și fricile și blocajele. Da? Atunci când nu mai poți și nu mai poți, decât să mergeți să dați, cum se spune, bani la ghicitoare sau să vă încărcați negativ la unul sau la altul, aflând că aveți familie nesănătoasă, da, și nespirituală, mai bine vă puneți pur și simplu toate pe modul avion și vă uitați, dacă aveți pe stick sau la televizor, pe ceva să fie numai și numai comedii. Să râdeți pur și simplu până uitați de tot ce este în jurul vostru. Pur și simplu să râdeți, să râdeți, să râdeți. Și atunci când veți fi scoși din starea de stres, printr-un râs sănătos, o să vedeți altfel și problemele, veți găsi foarte ușor și rezolvare la ce este în jur. Bun. Acum să mai citesc, că văd că ați mai scris și eu am scris. Exact, Didi, ai spus foarte bine, iubește-ți aproapele ca pe tine însuți. Pentru că dacă eu, care pe motiv de spiritualitate m-am lepădat de cele lumești, m-am lepădat de tot ce înseamnă frumusețea vieții, nu mă mai îngrijesc, da? Cum erau acei pusnici care stăteau să-i mănânce viermii pe un stâlp, mâncau lături și doar se nevoiau, da?
A mai zis-o cineva într-o carte apropo de ei că da, s-a umplut cerul de proști. Într-adevăr, să zicem că ți-ai curățat prin nevoire corpul spiritual, dar nu ai ajuns la înțelepciune. Înțelepciunea nu înseamnă să te privezi de tot ce este lumesc, frumos și bun. Înțelepciunea e să știi să ții în echilibru. Și în echilibru trebuie să ții și relațiile cu ceilalți. Ați văzut că sunt oameni care instinctiv atrag alți oameni care vin să le ceară sfatul, să le ceară ajutorul sau pur și simplu atrag către ei oameni care vor să fie în preajma lor, doar să se uite, să se bucure de senzația pe care acea persoană o radiază. Da, Didi, cum a fost bunica noastră, da? Toată lumea o iubea instinctiv, fără să facă nimic, pentru că emana, acum îmi dau seama după atâta timp, emana tot ceea ce înseamnă să fii o bunică, o femeie, da, emana feminitate, bunătate și nu vrei decât să fii acolo și să o atingi, să faci parte din energia ei. Da? Și fără să fi avut pretenții de spirituală sau de altceva, era pur și simplu autentică, era ea însăși. Da, corect. Și cred că ea a fost, bunica noastră, a fost cel mai bun terapeut, pentru că cea mai bună terapie uneori poate să fie o îmbrățișare, o vorbă bună, un zâmbet cald și sentimentul ăla de siguranță. Ești ok, ești aici, ești în siguranță, nimic rău nu se poate atinge de tine, da? Corect. Da, exact, dacă nu ai bătrân să-i cumperi. În societatea noastră, foarte bine ați spus, domnul Radu, foarte bine ați spus, pentru că acum în societatea noastră a devenit o rușine să fii bătrân, toată lumea vrea să arunce la gunoi pe cei bătrâni, pe motiv că sunt nefolositori, dar ținând cont de ce se întâmplă în jurul nostru acum, pe toate planurile, chiar cred că avem nevoie de bătrâni care măcar mai știu fizică, chimie, biologie clasică, de bătrâni care încă mai știu că femeia e femeie, bărbatul e bărbat și că nu poți să faci dintr-un băiețel urât o fetiță frumoasă, funcțională. E doar o păpușă de plastic, să zicem așa, care nu poate să aibă toate funcțiile biofiziologice ale unei fete în care s-a născut fată, da? Ok. Da, corect. Domnul Daniel, stres mare. Este foarte des întâlnită această problemă. Foarte mulți din anturajul meu au spus, vai, nu mai pot iubi. Nu este că mai putem sau nu mai putem iubi, ci este foarte posibil, după un anumit nivel de cunoaștere, iubirea să nu mai fie confundată cu ceea ce numim noi chimie. Da? Iubirea se mută de la nivelul chakrei 2, se mută sub altă formă la nivelul inimii, da? Și o simțim iubirea mai puțin stresantă și mai mult spre zona a ceea ce numim prietenie, respect și comunicare ușoară. Da? Când nu mai sunt interesat de cum arată, cum arăt, nu mai simt fluturi în stomac și nici senzația că vreau să săr pe el sau pe ea, da? Ci pur și simplu să mă bucur pur și simplu că am acea persoană lângă mine și asta este o formă mult mai evoluată de iubire. Asta nu înseamnă că dacă nu mai simți atracție din punct de vedere sexual,
a murit iubirea sau nu mai poți iubi, ci pur și simplu e vorba de o iubire mult mai matură, care nu mai are nimic de a face cu instinctele primare. Da. Deci trebuie să înțelegem că iubirea la 20 de ani e una, când trece, să zicem așa, prin cele 3 chakre principale de bază, da? Și iubirea după o anumită vârstă presupune mai mult decât atingere fizică într-un fel sau altul, ci mai mult atingere emoțională, de ce nu chiar mentală și în special la nivel de comunicare inimă la inimă, fără a deveni nici patetici, nici exagerat de emoționali. Da. Cred că până la urmă, da, iubirea matură a celor de peste 40-50 de ani e mult mai interesantă decât așa zisa alergare după iubire de la 20 de ani, când de fapt în noi se manifestă instinctul de perpetuare al speciei, da? Că trebuie să găsești pe cineva cu care să faci familie, copii, să ducă această lume nemaipomenită, nemai auzită mai departe. Da. Cum? Da, există și multe sisteme energetice de natură să repare ceea ce numim noi tipare greșită de comportament în iubire și în sexualitate. Nu este o rușine partea fizică, să zicem, a iubirii, dar trebuie făcută la un mod conștient, nu oricând, nu cu oricine, și se implice și, să zicem, partea emoțională. Cum zicea profesorul, psihologul Cristian Andrei, atunci când este iubire, totul este permis, când nu este iubire, și sărutul pe obraz este perversiune, da? Ok. Să mai vedem din întrebări. Da? Cum am zis, asta începusem să spun despre sisteme energetice care să ajute în deschiderea spre iubire. De fapt, să merge pe curățarea a ceea ce numim noi chakre, să scoatem din noi tiparele greșite de comportament vis-a-vis de iubire, mai ales doamnele, da? Eu provin, să zicem, dintr-o generație în care era obișnuit că trebuie bărbatul să te cunoască doar de la brâu în jos, comunicarea mentală, spirituală și de la inimă la inimă fără să existe, și tot timpul să te ascunzi de bărbat, că oricum nu merită. Acum și probabil domnii, fiind de aceeași generație cu mine majoritatea, cine știe ce au fost învățați de mamele și de tații lor, că femeia să fie tratată într-un mod sau altul. Și apoi ne trezim în niște relații nefuncționale, pentru că indiferent ce ne-au băgat mama, tata, rudele în cap, avem nevoi atât fizice cât și nevoi emoționale și spirituale de la partenerul nostru. Bun. Apropo de ce fac eu, da, întotdeauna recomand, nu ca pe ceva bătut în cuie, da, să faceți și o analiză personală, astrologică, numerologică, dar fără a deveni depresiv. Vai, sunt un număr 3, sunt prea sociabil, și să cazi în extrema cealaltă, să te autoizolezi ca să nu fii, cum scrie în manual, că se comportă un număr 3. Atât poziționarea astrelor într-o casă sau alta, într-o constelație sau alta, da? Într-o zodie sau alta, la fel și numerele, au atât parte pozitivă cât și parte negativă. Și, de exemplu, așa cum la astrogramă, ca să știi ceea ce vine în armonie și în rezonanță cu sufletul tău, să te uiți la nodul nord și vezi ce te-ar face fericit. Eu n-am știut chestiile astea mult timp, dar fără să vreau,
am descoperit, după ce mi-am analizat propria hartă, am fost și la lucrul cu publicul, da, orator ca avocat o perioadă. Acum, vreau, nu vreau, stau în fața dumneavoastră, da, și spun despre diverse sisteme, pentru că în nodul meu nord erau aceste lucruri scrise. Nu știam. Până să încep facultatea de drept și să ajung în mediul juridic, unde a trebuit să pledez, eram poreclită de cunoscuți muta, pentru că eram atât de timidă, mi-era frică să ies în lume, să mă exprim în public. Deci, pur și simplu, toată lumea, când am dat la drept, nu cum să ajungă muta asta avocat, cum să ajungă muta asta să vorbească în public, da? Într-o sală de judecată, uneori sunt chiar și peste 200 de persoane. Și cu toate acestea, da, s-a întâmplat, acolo am ajuns și n-am ajuns ca am vrut eu, îmi plăcea foarte mult meseria pe care o aveam, cea de asistent medical. Deja lucram în mediul privat și aveam un salariu mare față de alți asistenți medicali de la stat. Am fost primul asistent medical din România care a lucrat direct cu aparatul de LASIK pentru miopie și hipermetropie și astigmatism, da? Deci făceam hărțile, nu retinei, partea de deasupra, nu cataractă, am un lapsus acum, da? Câmpul vizual și pe baza lui, chirurgul alături de care lucram, domnul doctor Moraru, stabilea programul pe care îl instalam pe aparat și se repara cornea, da, deci cornea. Atât hipermetropia, miopia și astigmatismul sunt defecțiuni ale corneei. Cornea este acea pieliță grosuță care acoperă cristalinul, care atunci când se opacifiază, noi spunem că avem cataractă. Da. Există și mudre și tehnici energetice prin care să se prevină chiar și boli oculare. Da, deci n-am fost singura. Cu toții putem să avem surprize, să privim la televizor un actor sau un om politic și să spunem, băi, dar îl cunosc pe ăsta și în liceu sau în școala generală era mut, se manifesta într-un anumit fel și uite acum cât poate să vorbească. Eu, de exemplu, am avut un vecin de scară foarte mic, foarte drăguț și foarte năzdrăvan. Ei bine, după 20 de ani, da, am avut surpriză să se întoarcă din Italia împreună cu bunica lui și foarte mândru și respectuos mi-a spus că a ajuns pilot de avion. Da? Deci acel copil care nu avea stare să stea pe un scaunel nici 2 secunde, acum avea răbdare să conducă un avion pe distanțe mari, să stea în scaun și să fie responsabil. Așa că modul în care ne manifestăm când am fost mici, dacă ați urmărit pe doamna Clarisa, soția domnului Cristian Teran, a spus că atunci când suntem mici, recapitulăm puțin ce avem noi de rezolvat karmic sau, cum am spune noi acum, după ce am făcut și astrologie, nodul sud. Da? Deci știm ce am făcut. Am fost neastâmpărați, am fost într-un fel sau altul. Sau am furat dulciurile sau bani de bomboane de la mama din portofel. Da? Ne aducem aminte ce aducem bun din vieții anterioare. Dar nodul nord ne trece la o nouă treaptă, să lăsăm ce nu este bine, să înțelegem ce este greșit și să mergem mai departe. Da? De exemplu, eu am avut nodul în sud, să zicem, în Gemeni. Am fost, într-un fel, prea sociabil, prea bla bla bla, poate, cum se spune la cei care sunt prea mult pe publicitate,
cabotini, să joci un rol. Ei, în viața asta trebuie să-ți asumi și cuvântul tău să nu mai facă parte din ceva publicitar, ci să aibă autoritate. Adică spun două vorbe, să fie alea două vorbe, nu să vând povești oamenilor. Sper că acum n-am căzut în nodul surd cu povești, ci că ne exprimăm strict la obiect. Da, chiar, foarte bună întrebare. Credeți că se transmit energii de la oameni la pisici? Am tot respectul și admirația pentru cei care îngrijesc animale de companie, câini, pisici, chiar și papagali sau hamsteri. În momentul în care am înaintat, să zicem, pe acest drum de lucru cu energiile, bineînțeles că m-am specializat foarte mult și pe sisteme care au la bază comunicarea și, să zicem, vindecarea animăluțelor de companie. Și am descoperit, citind manuale și lucrând cu animăluțele direct, ele ne iubesc foarte mult și în clipa în care tu acorzi grijă și atenție unui animăluț, atunci când ești, cum zicem noi, atacat energetic, ele preiau și am avut cazuri în care animăluțele de companie au preluat proiecțiile negative trimise asupra stăpânilor și s-au îmbolnăvit ei sau chiar au murit. Da, bineînțeles că se transmit de la oameni la pisici și o pisicuță, de exemplu, simte când stăpânul este supărat, bolnav și atunci vine și toarce. Eu am pățit când a fost, să zicem, o atenție altora asupra mea. Am avut ocazia să experimentez grija pisicii. A venit și s-a pus sub plapumă în dreptul inimii. M-am uitat a doua zi dimineață pe site și cineva luase la puricat articolele mele și era foarte interesant pentru acel grup, acea persoană, articolul cu atacuri energetice în punct pe organe vitale. Și pisicuța mea a simțit, bineînțeles. Bun. Puteți să mai puneți întrebări sau trec la următorul subiect ca să putem, să zicem așa, termina ce aveam de zis în acest live. Da? Am fost întrebată de ce orgoni, de ce bijuterii energetice, ce fac eu cu ele. Deci o să vorbesc tot din experiența mea proprie. Casa mea, dragă, în curte avea un transformator electric de tip vechi. Între timp s-a schimbat. Și în pandemie tot a venit vorba de pisici. Am constatat că toate pisicuțele din sat țineau ședință pe niște trunchiuri de copac aflate între casa mea și transformator. Era la mică distanță și vedeam pe camere. Și din una în alta am intrat pe net și am aflat că locul preferat al pisicilor este un nod Hartmann. Tot consultându-mă cu Google, atunci încă nu era inteligența artificială pe toate gardurile, cum este acum, am intrat pe forumuri și am aflat ce sunt orgonii, cum se lucrează cu cristalele, cu orgonii. Mie îmi plăceau cristalele de când eram mică, dar lucram cu, să zicem, cristalele la modul că port un agat ca să fiu mai atractivă sau port un ametist ca să fiu protejată, da? Ei bine, datorită pisicuțelor am trecut la the next level, da? Și am aflat de orgoni și am început, întâi mi-am făcut proprii orgoni. În timp de 6 luni am observat, fără să țin dietă și să fac tehnici energetice, am observat că prin plasarea orgonilor în casă, gușa de la tiroida
Hashimoto care se declanșase, a început să se ducă și am început de la 111 kg să slăbesc fără dietă, să fiu puțin mai suplă și mai, cum să spun, liniștită mental, da? Pentru că unele din sistemele mele, dacă ați fost pe site, ați văzut că sunt orgon, tachion, fuzion orb, tachion, reiki, multe care au aceste energii la bază și care combat harmul energetic, disconfortul energetic creat de aparatură, de electricitate, de psihotronice, da? Nu sunt un ban, chiar există. Eu sunt un mare fan al tehnicii, îmi place și cuptorul cu microunde, îmi place și calculatorul, îmi place tot ce mi-aduce mai mult confort, să zicem, digital în viața mea și atunci, dacă știu că există remedii care să mă ajute să mă bucur atât de confort, fără să risc un atac cerebral sau un infarct sau orice altă problemă cauzată de perturbările energetice din câmpul meu, da? Există orgoni, pot fi mai mici, mai mari. Ultimii, să zicem, 2 ani m-am specializat în orgoni pe șungit și hematit, pentru că din practică am constatat că sunt cele mai bune cristale pentru rezolvarea stresului geopatogen și al tot ce înseamnă energii nebenefice, de la router, de la cuptorul cu microunde și altele, da? Și așa am ajuns să le practic. Tot la cererea celor care au cumpărat de la mine, au spus, uite, Darix vinde brățări energetice, energizate, de ce nu faci și tu? Ok, m-am apucat să fac și eu, da, cei la mână, de exemplu, sunt brățări create de mine, energizate de mine, fac și seturi pentru doamne să fie frumoase și pentru cei care, să zicem, dați să vă arăt. Da. Acesta e un set din iasp cu haulit pentru calmare și cu obsidian, are și cerceluși, da? Pentru doamnele care vor să fie și frumoase și calme și să dea înapoi ochii răi, da? Cum zicem noi, de ochiul, este un set foarte indicat, plus că iaspul, dacă vă pricepeți cât de cât la cristale sau dacă vreți să participați la cursuri de cristale, da? Puteți afla că iaspul vă ajută atât să atrageți mai multă abundență financiară, dacă aveți firme, mai multe contracte care să vă aducă prosperitate, da? Fiecare cristal, până la urmă, are avantajele sale. Da? Am mai vrut să vă arăt ceva. Tot la cererea voastră, da? M-ați întrebat ce mai fac. Lumânări care pot fi folosite în ce numim noi ritualuri. Lumânări consacrate la care am adăugat și cristale și uleiuri esențiale. Da, avem și curs momentan în limba engleză, dar tot la cererea voastră o să-l traduc și în limba română, adică o să refac separat cursul pentru cei care vorbiți limba română. Ce v-am arătat sunt obiecte create de mine, pentru că mai cred, să zicem, nu atât în puterea cristalelor, puterea uleiurilor esențiale, puterea obiectelor, cât mai cred în terapia prin frumos, pentru că atunci sunt mulți oameni care vizual, dacă eu am ceva frumos în fața ochilor, da? O scenă frumoasă, un peisaj frumos, un obiect frumos, atunci și vibe-ul meu, energia mea va fi de o vibrație mai înaltă, ca să zic așa, pentru că voi fi fericit, văd ceva frumos. Dar cum să-mi pui în față un șoarece mort călcat de tren, clar, vibrația mea va fi undeva jos, pentru că, în primul rând, voi simți milă bietul animăluț, oricât mi-ar fi mie, să zicem, în plan fizic real, frică sau scârbă de el, până la urmă este tot o ființă care
ca să ajungă în fața mea la modul acesta, a suferit o traumă, da? Și atunci, clar, da. Pentru că tot ați dat-o pe Adam și Eva acum, da? Da, citesc, vorbesc, dar și citesc ce scrieți în comentarii, da? Tot ați dat-o pe Adam și Eva. Toate religiile au mai multe fațete, în ce sens? În primul rând, la bază au o poveste prin care să atragă adepții. Acești adepți pe care îi atragi trebuie ținuți în frâu cu ceva, în general se țin în frâu prin frică sau prin promisiunea că ți se va da sau nu ți se va da ceva, da? Și apropo de ce ți se dă sau nu se dă, am pregătit un alt fragment foarte scurt să vă citesc. Este pentru toți cei care au citit Biblia, cartea lui Iov din Vechiul Testament. Da? Deci Iov, o persoană foarte iluminată, cinstită, cu mare credință în Dumnezeu, da? Este adus în urma unui pariu făcut între Dumnezeu și diavol la o stare de disperare. Deci îi se iau familia, îi se iau copiii, animalele, afacerea lui de succes. Da? Citesc fragmentul ca să scurtăm. Deci o astfel de disperare ne face să ne gândim la cartea lui Iov. Deși fără vină și cinstit, Dumnezeu a luat tot ce avea Iov, casa lui, cele 7.000 de oi, cele 3.000 de cămile, cele 500 de măgărițe, cei 500 de boi, servitorii, prietenii și chiar cei 7 fii și cele 3 fiice. Dumnezeu a vrut să-i testeze credința. În cele din urmă, Iov l-a întrebat pe Dumnezeu de ce a fost condamnat la o astfel de suferință nemeritată, dar nu a primit niciun răspuns. A fost lăsat pur și simplu, fără niciun sprijin, fără răspunsuri, doar cu sinele s-au abandonat. Nu exista niciun fel de miracol la orizont. Dacă avea să se petreacă unul, acesta trebuia să vină din interiorul lui Iov. Într-un final, Iov a descoperit că doar el este responsabil pentru schimbarea propriei percepții asupra suferinței. Doar cu ajutorul propriei credințe a putut să înțeleagă că totul vine din nimic. La fel se întâmplă și în cazul nostru. Nu trebuie să ne simțim împliniți de ceea ce există în jurul nostru. Trebuie să ne bucurăm de ceea ce se află în interior. Atunci când întreaga lume ce ne înconjoară, inclusiv raiul de deasupra noastră, ne întoarce spatele, înseamnă că universul ne spune să ne concentrăm pe ceea ce există în interior și să apelăm la sinele nostru capabil să creeze miracole. Inexistența ne permite să eliberăm drumul pentru miracolul suprem ce se naște în mod natural din abolirea stării de dependență, din cultivarea autonomiei personale și din nașterea suveranității sinelui. Deja suntem aproape de 2 ore și este destul de târziu. O să mai fac live-uri și o să vorbim și de cartea lui Enoch și despre credință. Ce vreau să spun? Eu tot insist, prin toate cursurile mele, prin toate aparițiile mele pe YouTube sau pe alte rețele, inclusiv pe TikTok. Insist și prin articolele de pe blog pe care le scriu, pe lucrul fiecare cu el însuși. Pentru că noi, corpul nostru, este un univers. Este universul nostru. Și noi trebuie, tot e la modă să spui că ești creator, co-creator. Ok, atunci ocupă-te de tine, de creația ta. Corpul tău este creația ta, tu participi activ, tu îl faci ori o epavă, ori îl faci să strălucească, de sănătate, de inteligență, de ce vreți voi. Niciun guru, niciun terapeut nu va umple golul din educație, din minte, din creier. Eu mă consider un autodidact. Citesc, trec prin filtrul rațiunii,
tot ce citesc, nu iau de bună orice dragon și bărzăune care vine spre mine și trebuie să înțelegeți că sunt unii care spun, vai, nu vezi, n-ai ajna deschisă. Ok, ajna deschisă nu înseamnă că să vezi bărzăuni. Cum am spus la începutul acestui live, mintea noastră, subconștientul nostru, răspunde la imagini vizuale, la simboluri. Vă recomand să citiți și această carte, da? Și ce v-am arătat mai devreme, cartea domnului Michael Newton și de Dolores Cannon, și o să înțelegeți mult mai multe, da? Sunt și cărțile domnului Brian Weiss, care iarăși este psihiatru și explică foarte clar acest mecanism vizual prin care suntem mințiți și făcut să credem că vedem tot felul de fâl de orice altceva decât realitatea. Și, cum am mai zis, lăsați ce face altul, dependența față de altul. Puteți să vă rugați, puteți să vă faceți proprii algoritmi, da? Dacă nu vă plac rugăciunile. Apropo de rugăciuni, cum e rugăciunea Sfântului Ciprian, este cea mai bună rugăciune pentru lepădarea de prostie și de tot ce înseamnă lene să lucrezi tu cu tine. Dacă citiți sfârșitul și mă eliberează de mânie, de prostie, de lene, da? Deci tu practic spui un algoritm care să te lepezi de toate tiparele tale greșite de comportament. Automat, când te lepezi și de bârfă și alte asemenea, te lepezi și de obiceiul de a privi peste gard în loc să te ocupi de tine însuți. Da? Ok. Eu zic acum că totuși este târziu. Vă mulțumesc și, cum să spun, mă bucur că ați participat în număr atât de mare, chiar nu mă așteptam. Și vă mulțumesc și pentru întrebări. O să mai fac live-uri, dar probabil o să pun ore mai accesibile, pentru că deja se face târziu. Și cu mare drag aștept și în comentarii și pe TikTok. Puteți să lăsați comentarii și pe blog, cei care aveți contul, puteți să lăsați și acolo mesaje și întrebări și ce teme v-ar place pentru următorul live. Închid aici și încă o dată mulțumesc pentru tot, pentru participarea voastră și pentru întrebări. O seară bună în continuare, la revedere!